Salutare! DHI sau FUE? Care tehnică de transplant de păr este mai bună? Ca să lămurim această confuzie, haideți să vedem pas cu pas fiecare etapă ale operației de transplant de păr. Prima etapă este cea de extragere a grefelor din zona donatoare. A doua etapă este cea de deschidere a canalelor în zona primitoare, adică se creează niște fante în zona unde nu mai avem păr, în zona de alopecie. Iar în cea de-a treia etapă, grefele extrase în prima etapă se implantează în canalele deschise în cea de-a doua etapă. În realitate există doar două tehnici de transplant de păr, FUT, Follicular Unit Transplantation, și FUE, FUE, Follicular Unit Extraction, iar denumirea lor este dată de felul în care sunt extrase grefele din zona donatoare. În tehnica FUT, recoltarea grefelor presupune extracția unei fâșii de piele din zona donatoare, a unui strip. De aceea, în tehnica FUT, putem lua în considerare ca și zona donatoare doar parte a scalpului de la nivelul cefei. În tehnica FUE, grefele se extrag una câte una din zona donatoare, astfel că în tehnica FUE putem lua în considerare și alte zone donatoare, cum ar fi barba, părul de pe piept, etc. Implantarea se face în ambele tehnici la fel. Prima dată se deschid canalele în zona primitoare, după care se introduc grefele în canalele respective. DHI, Direct Hair Implantation, este deci, după cum o spune și denumirea, o metodă de implantare a grefelor și nu are legătură cu extragerea lor. În metoda DHI se folosesc implanterele CHOI pen, în traducere stiloul CHOI, de aceea această metodă se mai numește și tehnica stilou. Acest stilou este creat cu o rezervă pentru grefe și un vârf ascuțit, iar folosirea lui permite implantarea grefelor în zona primitoare fără să mai fie nevoie să deschidem canalele, adică concentrează două etape chirurgicale într-una singură. Adică etapa 2 de deschidere a canalelor plus etapa 3 de implantare a grefelor în canalele deschise se face într-o singură etapă. DHI nu este o tehnică separată, nu este o tehnică specială mai bună, este o metodă de implantare care face parte din tehnica FUE sau FUT. Mai exact, grefele de păr extrase prin metoda FUE sau FUT sunt plasate în rezerva stilourilor CHOI de către 1, 2, 3 tehnicieni sau asistenți medicali, iar după încărcare, aceste stilouri sunt înmânate specialistului pentru a fi implantate în zona primitoare. Mersi!